echipaje de pompieri cu 4 autospeciale de stingere cu apă și spumă, autospeciale de intervenție și salvare de la înălțime și o ambulanță cu de prim ajutor calificat, intervin pentru localizarea și licitarea unui incendiu izbucnit la o locuință. Forțele de intervenție ajunse la locul solicitării au constatat că incendiul se manifesta pe o suprafață de aproximativ 200 de metri pătrați la acoperișul casei. Echipajul medical a monitorizat o persoană de sex feminin în vârstă de aproximativ 30 de ani, care prezenta atac de panică, nefiind necesar transportul ulterior la spital. Până în acest moment, nu au fost identificate alte victime sau persoane surprinse în locuință.